Voilà. Am făcut niște gogoși berlineze. Nici nu știu pe care să o iau. Hai pe eu asta. Umplute cu cremă de ciocolată. Nu prea s-a lipit zahărul de ea. Este plină. Față de cele din comerț, nu este nici prea dulce. Ar rămas și mai multă cremă decât trebuia. Ia dă și mie crema de flori, te rog. Dar niciodată, deși mult aici, faptul că nu este dulce, exagerat, să mănânci asta lejer. Bună!